μας ανεκατοθέν. Cu mulți ani în urmă am fost în țara aceasta, Dan dau eftapardești, în anul 1970. ca nasas o pai, ca te dea o pai pe România. Când în țară a fost inundații. De atunci, e bari bucuria de să ne măuilor. De atunci, o mare bucurie, a fost ultima dată atunci și de atunci o mare bucurie a venit în inima mea. Diclem s-o de bucisi ca țea de România. Deci acum am văzut ce lucrare mare și multă este în România. România si, ca si le mai budoamă de sare tema. România este cu cei mai mulți romi din alte țări. Vitul colaca ne rom, vitul colame ca matre. Noi și pe aceea îi dorim și vrem, și pe cei care nu sunt romi. America la sale manusel. Noi vrem toți oamenii. Eu de tradiața mea ca rom deja. Noi vrem pentru Dumnezeu, dar Dumnezeu ne-a trimis la rom. Ca eu de sigur Pentru că Domnul repede se va întoarce. S-o mai fulgul despre visara asta mai romeni. De aceea, cu mai multă repezeciune să salvăm pe romii noștri. Modelul tău. Domnul este la ușă. Și trebuie să fim gata. Și dacă nu suntem gata, Domnul se va întoarce. Vreau să vă spun o viziune, un vis. Și în visul acela mi s-a spus să mărturisesc. Dumnezeu ne-a vorbit în vis. Într-un vis. Și mi-a spus. Vino și vezi. Privește câți oameni sunt în foc. Privește câți oameni sunt în foc. Oamenii aceștia nu vor ieși din foc. Pentru că focul îi arde. De acolo am văzut că mulți vreau să iasă afară. Alunecau înapoi. Hai să vezi mai înainte. Și mi-a arătat traiul și viața mea. Într-un vas mi-a arătat ce vas să văd. Era un vas în care se putea vedea și apoi era un termometru care măsura. Dacă se va duce pe scara termometrului până la capăt, nu va fi bine. Și vocea mi-a zis, și apoi am privit și am văzut că s-a dus gradația până la 29. Tu, Boldan, Manușen, n-adul mult. Și mi-a spus, cu adevărat, tu ai botezat oameni. Oameni care s-au botezat și n-au mai continuat drumul. Au avansat până la 24 și s-au întors. Haideți să-ți arăt mai departe. Și am văzut rani. Și am văzut acolo mulți oameni îmbrăcați în haine albe. Și în urma mea am văzut oameni până la milioane. Și fiecare își aștepta râul sau ceata. Acolo am văzut o ușă mare. În moment dat s-a deschis ușa aceea. Și m-a strigat să intru. Și mi s-a zis, ai venit? Am venit, Doamne. Domnul mi-a spus cuvintele acestea să vi le spun. Întoarce-te înapoi. Și spun Domnului, Doamne, eu acum am venit. Întoarce-te înapoi.
Hai pele manușești. și spune oamenilor, Che me sigo palpa la bonda. eu repede mă voi întoarce pe pământ. Ja pele manușești. Du-te, spune oamenilor, Pen cava pale sigo palpale. spune că repede mă voi întoarce. Hai ca do pendem ca godijava penava. Și asta am spus și oriunde mă voi duce, voi mărturisi. Godel sigo palpa la Și bonda. Domnul se întoarce repede. Hai tu bulta vas gata prala. Și trebuie să fim gata, fraților. Te na vasa gata le devles. Dacă nu vom fi gata pentru Dumnezeu, So kerdo la marotra. ce se va face cu viața noastră? Cadosi amarotra le devlesa. Aceasta este viața cu Dumnezeu. Ages pe tehara merelo manus. Astăzi sau mâine oamenii pot să mor. Hai so kerdo la tunci. Și ce se va face? Amaro masca cocaincinai. Carnea, trupul acesta nu este nimic. Colompira si caco. Colompira. Material este. Fusui. Un material chimic Mangosi. în care poți găsi multe compoziții. Caincinai. În el, la un moment dat, nimic nu găsești. Cana mirela cime kerdul cainci. Când moare trupul acesta, nu mai este nimic. Meu duho ca sandre. Numai Duhul din noi, Codo ca mil tavel pale palpale. acela dorește să se ducă la Dumnezeu, Te jalan do raio. să se ducă în rai. Hai te credane pace ale de Și vleși. dacă te-ai împăcat cu Dumnezeu, Cio traio ave la ramume. Opre ando raio. numele tău va fi scris în rai. Sal pendeau de. Așa cum a spus Domnul. Penel ando apocalipso biș. Hai deșuiec gica deșupan și versetul. Apocalipsa în capitolul 20. Ai penel diken te si les coramome les conavan do buco le traiosco. Și acolo scrie că Dumnezeu se va uita pentru orice nume dacă este scris în cartea vieții. Si cionav ramome ando buco. Numele tău este scris în acea carte? Te nanai. Dacă nu este, Ker mai fucu tavel ramome andre. grăbește-te ca să fie numele tău scris în cartea Te vieții. nalel cionav ai te tolavres conav andre. Ca să nu fie numele tău ocupat cu al lumei. Keren pace ale de vles. Împăcați-vă cu Dumnezeu. Codel țigo palpa la bon. Domnul în curând se va întoarce. N-ai pocainci ca puter dile sale graniții. Nu este un lucru degeaba căci granițele s-au deschis. Odel cerdate puter dol saca de la graniții. Dumnezeu a lucrat să se deschidă granițele. Te șai penas tu menge palten. Ca să putem duce vestea Evangheliei. Tavel slobodo svacomanus. Ca să fie liber orice om. Te janem paldel svacomanus. Ca fiecare om să cunoască pe Dumnezeu. Amarodel avel sigo. Dumnezeul nostru se întoarce în curând. Mangav tu me. Cer de la dumneavoastră Andonam le devlesco. și vă cer în numele Domnului, Codel sigo palpa la bonde. în vederea întoarcerii Domnului Iisus. Che te navasa gata. Căci dacă nu vom fi gata, Atunci bucălăm pica de pu. mulți atunci vor rămâne pe pământ. Hai marotansi nale devlesa. Și pentru cei ce rămân nu va fi locul lor cu Dumnezeu. Jana soramolando Lucas de Șușov de șuiento versetul. Găsim în Luca 16, cu 19, Că e ciorosa sa barvalo. că era un om bogat și un om sărac. Hai ca na mule soldui. Și când amândoi au murit, E gălando raio. unul s-a dus în sânul lui Abraham Hai e gălando iar. și unul s-a coborât în flăcări. Pe cadea putu bultelos arestu che. Aici pe pământ trebuie să te alegi Cai te jas. unde să mergi. Ca ce gazda cai te jas. La care stăpân trebuie să te duci. Maștavel tu dui gazda. Nu poți avea doi stăpâni. Tu bul tu e. Unul trebuie. Vai șude sa e cheș. Ori îl înlături pe unul Ales aveți. și îl alegi pe celălalt, Vai le sale de bles. ori lei pe Dumnezeu. Aveți andoraio. Dacă lei pe el, vei intra în rai. Hai te le sale dușmanos. Dacă lei pe dușmanul, De asta cai dușmânia. atunci vor avea parte de dușmănie. Lo sappi pe cacetul. Alegeți aici pe pământ. So mai fu. Mai repede. Te n-am mai juclet. Să nu așteptați. Vai gaije. Vai gaije. Fie că sunteți români, Vai rom. fie că sunteți romi, Cherem să mai fu. repede încheiați. Cotel sigo palpa la bun. Încheiați-vă lucrurile că Dumnezeu curând se face. Cotel te Dumnezeu să vă ajute. Amin.
aminte când eram pe la școală, 12-13 ani, în vacanță mă duceam și petreceam la țară. Tata avea un serviciu și la țară și îmi plăcea tare mult să mă duc la potcovărie, la fierărie. Fierăria era, lucra în fierărie țigani. Îmi plăcea să stau între ei, să văd cum lucrează și de multe ori trăgeam și la foaie ca să se întețească focul. Și am făcut legătură între amintirea aceasta și locul meu astăzi aici și nu numai că sunt venit pentru prima dată în mijlocul romilor, ci activez de un număr bunișor de ani cu predicarea Evangheliei între romi. Și mi-am adus aminte de această acest an de copilărie când trăgeam la foară ca să întețească focul. Am dat, aici este și un simbol, în mod spiritual, faptul că eu activez printre frații romi și am multe cunoștințe aici în sală. Am zis că asta era un fel de prevestire când trăgeam la foară ca să întețească, să întărească focul. Acum, în mod spiritual, trag la foalele Evangheliei, ca prin Duhul Sfânt să se întețească focul, să se trăiască, să se formeze puteri de bune pentru Dumnezeu, prin puterea Duhului Sfânt, trecând la foalele Evangheliei împreună cu alți frați. Domnul să fie slăvit și binecuvântat. Prietenii mei, aș vrea un cuvânt mai, că poate sunt oameni aici sau poate vor auzi în afară de sala asta oamenii ce rost are această mișcare între romi. E ceva de dată nouă, la noi în țară nu prea de mult, prima dată când se face o manifestare de proporții acestea, prin Franța a început această mișcare, o să ne spună fratele Leoposte, care e președintele internațional al mișcării între romi, însă în România, să zic, sunt vreo 20 de ani când a început, dar în taină, în secret, pe ascuns, adică nu s-a făcut cunoscut public. Și poate astăzi se întreabă lumea ce importanță și ce rol are această mișcare de evangelizare a printre romi. Este ea ceva sănătos, e ceva bun, sau este așa o modă și o învățătură venită din altă parte? Haideți să facem și noi această evangelizare printre romi. Iubiții mei, eu am găsit un corespondent în Scriptură. Am găsit prevestit, menționat în Biblie, ceea ce se întâmplă astăzi prin întoarcerea romilor la Domnul Iisus Hristos. Romii, după cum știm, și să nu se supere frații noștri și romii noștri, era poporul cel mai des considerat. Era ultimul neam dintre oameni. Nu vreau să zic mai mult, dar asta este. Dar era totuși un popor și erau niște ființe create de Dumnezeu. Evanghelia se predică, s-a predicat aproape 2000 de ani. De când, de la Rusalii, din primii ani ai perioadei Evangheliei, până astăzi, aproape 2000 de ani. În timpul acesta, toate neamurile a Europei și a lumii au auzit de Evanghelie. Mulți s-au întors la mine. Tu vas faire déjà tiens en l'air. En l'air? Non, non. Voilà. Alors, le Christ est venu pour porter mes péchés sur la croix. Iisus a venit ca să poarte păcatele mele de cruce. Ma croix est petite, mais celle du Seigneur était plus grande. Crucea mea este mică, dar Iisus a fost mai mare. Le Christ a porté mes péchés sur la croix. Fiul lui Dumnezeu a purtat păcatele mele pe cruce. Le Christ a pris sur lui mes péchés. Iisus a luat asupra lui păcatele mele. Je ne peux pas aller au ciel avec mes péchés. Nu pot să merg la cer fără păcat.
Alors, le Christ est venu Atunci a venit Hristos et il a porté mes péchés sur la croix. și a luat păcatele lumii pe cruce. Et sur cette croix, Și de această cruce, il a supporté le châtiment de Dieu à cause de mon péché. el a primit pedeapsa lui Dumnezeu din cauza mea. La malédiction est tombée sur Jésus. Mânia lui Dumnezeu a căzut peste Iisus. Et le Christ, par sa mort, a expié mes péchés. Și prin moartea lui, el a murit în locul meu. Il a accepté de prendre sur lui toutes mes offenses, toutes mes fautes. El a fost de acord, a acceptat ca să ia asupra lui. Moi, j'étais perdu dans mon péché. Eu eram pierdut în păcatul. Nous l'avons lu tout à l'heure dans la parole de Dieu. Am văzut cum se vedem. Nous étions perdus dans nos offenses. Noi eram pierduți în Et păcatul. le Christ est mort pour nous. El a murit pentru noi. Alors il a porté nos péchés El a purtat păcatele noastre pour les expier, pentru a le ispăși pour nous les pardonner. și să ne ierte Et il les a effacés. și de a le șterge. Mais pour avoir nos péchés effacés, Pentru ca să avem însă păcatele, pour avoir nos cœurs blanchis, trebuie să avem inima nous albită. devons venir au pied de Jésus. Trebuie să ne așezăm la picioarele lui Et Iisus Seigneur, j'ai péché contre toi. și să-i spunem, Doamne Iisuse, Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi, Seigneur. iartă-mă, Doamne, Je crois que tu es mort sur la croix pour moi. pe cruce ai murit pentru mine. Je crois que tu as porté mes péchés. Cred că Tu ai purtat păcatele mele Et je crois que tu les as effacés. și cred că le ștergi pe toate. Alors le Christ a oublié mes péchés. Și atunci păcatele mele sunt uitate Et il les a jetés. și le-a aruncat în mare. Qu'est-ce qu'il y a maintenant sur ma feuille? Acum este o foaie de Qu'est-ce qu'il y a? asta e culoarea albă. Rien. Tout est effacé. Totul este șters, ca pe piață. Il n'y en a plus. Nu mai Rien. este nici aici. Rien. J'ai effacé. Plus tout, je peux passer tous mes péchés. Toate păcatele sunt șterse. Le sang de Jésus nous purifie de tout péché. Sângele lui Iisus ne curățește de toate păcatele. Le Seigneur nous a blanchis. Domnul ne-a făcut alb. Et le Seigneur dit dans sa parole, Și Domnul spune în dans Domnul lui, Michée chapitre 7, la Efeseni, capitolul 7, Michée. Tu jetteras au fond de la mer tous leurs péchés. într-un proroc spune că toate păcatele le-a aruncat în mare. Quand j'allais en Finlande en bateau avec des frères Tigan, quand j'allais en Finlande Când am fost în Finlanda la dans un bateau, un vapor, il y avait un frère dans l'équipe era în echipa noastră qui regardait toujours la mer. care se uita totdeauna în mare. Et il était là à regarder dans la mer. Și privea mereu în mare. Alors, un camarade est venu, Și atunci un il coleg a dit, qu'est-ce que tu regardes? Je regarde le fond de la mer, eu mă uit în fundul mării. et comme la Bible dit que Dieu a jeté mes péchés au fond de la mer, Și cum Dumnezeu spune că a aruncat păcatele mele în fundul moi mării, je vois rien. dar eu nu le mai văd. Ils sont partis. Ele au Le dispărut. Seigneur a effacé nos péchés. Domnul a șters păcatele noastre. Mais cela ne suffit pas. Cela ne suffit pas que le Seigneur efface mes péchés. Dar nu este destul că nu mai ne-a șters păcatele. Alors il me fait passer des ténèbres, il me fait passer Am trecut de la întuneric la lumină. Maintenant je suis dans la lumière. Acum sunt în lumină. Et qu'est-ce que je vais trouver dans le sac de la lumière? Ce am să găsesc eu în sacul luminii? Là-dedans, il y a des choses qui ne sont pas très bonnes. Dans mon sac, il y a le péché. Dans mon sac, il y a le péché. În sac sunt păcatele. Et là, qu'est-ce que je vais trouver dedans? Je vais regarder ce qu'il y a dans mon sac. Să vedem ce este în sacul meu. Je suis dans la lumière. Sunt în lumină. C'est léger. E ușor.
Ah, voilà, qu'est-ce que je trouve. Iată ce găsesc, dragostea. Avant, c'était la haine. Înainte era ura, Maintenant, c'est l'amour. acum e dragostea. Dieu est amour. În loc de ură este dragoste. Et j'aime Jésus parce qu'il m'a aimé le premier. Jésus iubim pe Dumnezeu pentru că El ne-a iubit întâi. Donc maintenant, c'est l'amour. Maintenant, c'est l'amour. Acum este dragoste. Avant, c'était la bataille. Avant, je me battais. Da, înainte era o băteam, eram uram, Ou avant, j'avais la méchanceté. aveam răutatea. Et maintenant, là, il y a autre chose. Acum altul. Qu'est-ce que j'ai là? La bonté. Bunătatea. La méchanceté est changée en bonté. Răutatea s-a transformat, a schimbat în bunătate. Avant, j'étais tout triste avec mon sac de ténèbres. Ah, la vie était triste et malheureuse. Da, când purtam sacul păcatului era, iată era... Mais maintenant, j'ai la joie du salut. Acum este bucuria. Ah, j'ai la joie du salut, que c'est beau. Acum am bucuria mântuirii. Et puis, dans mon cœur, Dieu met la paix. Și apoi Dumnezeu a pus în inima mea pacea. Maintenant, je suis en paix avec Dieu. Sunt în pace cu El. Car Dieu m'a réconcilié avec lui par Jésus son Fils. Pentru că Hristos m-a împăcat cu El prin Fiul Său. Et je veux être en paix avec mes frères et mes sœurs. Și pot să trăiesc în pace cu frații și surorile mele. Dans ce sac blanc, il y a beaucoup de bonnes choses. În sacul ăsta mai sunt lucruri bune, multe. Car l'amour, c'est le fruit de l'esprit. L'amour, c'est le fruit de l'esprit. Dragostea este roada Duhului Sfânt. Parce que je crois en Jésus-Christ. Oui, la bonté, c'est ça. Amour. Quand on croit en Jésus-Christ, Când credem în Iisus Hristos le Saint-Esprit vient dans notre cœur. și Duhul Sfânt vine în inima ta. Le Saint-Esprit, c'est une personne qui vient dans le cœur du chrétien à sa conversion. Duhul Sfânt este o persoană care vine în inima celor ce cred. Car la Bible dit que si quelqu'un n'appartient pas à Christ, il n'a pas l'Esprit de Christ. Și Biblia spune că cine nu este al lui Hristos, Cela nu veut are dire- Duhul Sfânt. Cela veut dire que nous avons maintenant, nous, l'Esprit de Christ. Croyons en Jésus-Christ. Noi credem în Iisus Hristos și avem Duhul Sfânt. Et nous pouvons ensuite faire une expérience, le baptême dans le Saint-Esprit. Dar după aceasta urmează o altă experiență cu Dumnezeu, botezul cu Duhul Sfânt. Mais il y a aussi d'abord l'action du Saint-Esprit dans notre cœur pour nous changer. Duhul Sfânt are o lucrare de făcut în inima noastră ca să ne schimbe. Et dans le sac, il y a la douceur. Și acum vine bunătatea. Nous étions méchants et maintenant nous sommes Eram plus gentils. răi, acum suntem Il y iubitori. a la pureté. Aici curăția, viața sfântă. Notre vie est changée. Viața noastră s-a schimbat. Nous avons donc une autre vie. Il est plein de péchés, mon sac noir. Sacul meu e plin de păcate. Dans les péchés. Il ne veut pas oublier, hein, il ne veut pas oublier le péché. Hein. Et tout ça, tout est passé. Bien. Toate păcatele sunt șterte. Voilà, j'ai laissé mon sac noir. Am lăsat sacul meu negru, Les choses anciennes sont passées. păcatele sunt Je trecute. suis venu devant la croix de Jésus-Christ. Acum sunt în fața crucii. J'ai cru que Jésus est mort pour moi sur la croix. Iisus a murit pe cruce Et depuis que j'ai cru, și de când j'ai cred, maintenant une vie nouvelle. viața este nouă. Et maintenant, je vais au ciel. Și acum merg la cer. Si vous regardez le sac noir, Dacă vă uitați la sacul negru, vous êtes libre. sunteți liberi acum, nu mai Mais avec le sac noir, Da. avec le sac noir, vous n'irez pas au ciel. Cu sacul negru se poate merge în cer. Mais avec la vie nouvelle en Christ, Dar cu viața cea nouă în nous Hristos, sommes ressuscités en nouveauté de vie. dar în viața o viață nouă. Ah, j'ai une vie changée maintenant. Viața noastră s-a schimbat Et acum. j'en connais beaucoup des gitans qui ont la vie changée. Sunt foarte mulți oameni care și-au schimbat viața. Et ils s'en vont vers le ciel. Ils vont vers le ciel Și ei merg pe cer. et ils regardent le retour du Seigneur. Și ei așteaptă venirea Domnului Iisus. Car Jésus va bientôt revenir. Și Iisus va veni în curând. Il va venir avec puissance et gloire. Va veni cu putere și cu Et slavă. il va enlever avec lui tous ceux qui ont le sac blanc. Și vor merge și vor veni cu El și cei
cei care au pus sacoală. Et le Seigneur Jésus a dit, celui qui met la main à la charrue, Și Iisus Hristos a spus că et qui regarde maintenant, și cu Duhul Sfânt atinge inimile lor. ton esprit touche les cœurs pour qu'ils soient sauvés. Atinge inimile lor ca să fie salvați. Pendant que nous sommes en prière, Și acum când ne rugăm et que nous voulons avoir maintenant le pardon de nos péchés, și avem nevoie de iertarea păcatelor, venez donner votre cœur à Jésus. veniți și dați-vă inima lui Iisus. Approchez-vous de toi. Apropiați-vă acum Ceux qui aici. veulent se donner au Seigneur ce soir, Cine vrea să se predea Domnului Iisus în ceux qui viața, veulent recevoir Jésus dans leur vie, cine vrea să primească pe Iisus în viața lui, venez maintenant vous mettre devant. Nous allons prier ensemble. veniți în față ca să ne rugăm împreună. Approchez maintenant tandis que les croyants sont en prière. Apropiați-vă ca să se poată face rugăciune. Vous voulez aller au ciel? Vreți să mergeți la cer? Alors c'est le moment maintenant de venir vous donner à Jésus. Este momentul ca să vă Jésus duceți vous să appelle. veniți aici. Alors venez, descendez, venez ici, on va prier ensemble. Vreți să veniți în față. Qui veut s'approcher du Seigneur? Cine vrea să se apropie C'est de le Domnul, moment où le Seigneur vous appelle. este momentul când Domnul vă cheamă. Et que ça s'approche, mais n'hésitez pas, Jésus vous aime. Iisus vă iubește, Et apropiați-vă, aveți îndrăzneală. il vous a tellement aimé, V-a iubit așa de mult. il a donné sa vie sur la croix Că El și-a dat viața de cruce pour expier vos péchés, ca să se spășească pour vous les păcatele, pardonner. ca să fiți iertați. Il n'est pas possible d'aller au ciel sans Jésus. Nu se poate merge la cer fără Iisus. Il a dit, je suis la porte. Iisus a spus, eu sunt Et ușa. on ne peut pas rentrer au ciel sans lui. Și nu se poate intra Il a la dit, cerul fără El. je suis le chemin. Iar Iisus a spus, eu sunt Et on calea. ne peut pas aller au ciel sans lui. Nu se poate merge la cer C'est fără pourquoi El. venez maintenant simplement. Și de aceea veniți la El. Dați rugăciunea care o face după Dumnezeu. Fermez les yeux. Închide ochii. Tout le monde ferme les yeux maintenant. Toată lumea să închide Tout ochii. le monde tourne la tête et ferme les yeux. Să plece capul și închide Et ochii. nous nous plaçons devant le Seigneur qui est ici présent. Și noi vom aduce înaintea lui Dumnezeu. Jésus est vivant. Iisus este viu. Et il veut nous bénir. Vrea să ne binecuvânteze. Seigneur Jésus, Doamne Iisuse, nous venons vers toi. noi venim la Tine. Pardonne-nous nos péchés. Iartă-ne păcatele. Nous nous repentons, Seigneur. Noi ne pocăim, Doamne. Et nous croyons en toi. Și noi credem în Tine. Nous croyons que tu es mort sur la croix pour moi. Noi credem că Tu ai murit pe cruce pentru mine. Je crois en toi Eu cred în Tine comme mon sauveur. ca mântuitor al meu. Je crois que tu as porté mes péchés. Eu cred că Tu ai purtat păcatele mele. Je crois que tu les as expiés. Eu cred că Tu le-ai ispășit. Je t'aime, Jésus. Eu Te iubesc, Doamne Iisuse. Je veux te suivre, Jésus, Eu vreau să Te urmez jusqu'à ton retour prochain. până la revenirea Ta. Merci, Jésus, pour ton pardon. Îți mulțumesc, Doamne Iisuse, pentru iertarea Ta. Je te suivrai jusqu'au bout, Seigneur. Eu vreau să Te urmez până la capăt, Doamne. Alléluia. Aleluia! Alléluia. Aleluia! Alléluia. Aleluia! Gloire à Jésus. Glorie lui Iisus! Gloire à Jésus. Slavă lui Iisus! Amen. Amen. Dieu béni. On a vos places. Hein? C'est terminé avec le sacrement et maintenant je vous dis au Rome. Dites au Rome qu'il y a des églises qui peuvent aller maintenant en réunion. Dites qu'ils peuvent. Oui, mais il y a le prédicateur Rome. On est dans le Seigneur. Pour aller en éliminer moi. C'est ça, c'est bien. Canal să lăsăm un pic pentru a menționa. Să vă găsiți locurile și să ne ocupați. Lăsăm un pic altfel. Doamne, cred că nu stați în Lasst in der Nähe,
Aleluia! Gloire à Jésus!